Salut, bine v-am găsit la un nou episod de Farming Simulator, la un nou joculeț, pardon. Astăzi vom juca Farming. Yeah. Așa. Hai să trebuie să încep cu combina. Vedem și mapa. Lăsa cilea pe mic. Dacă pot face asta, dar mă rog, mai am un pământ, nu știu unde, și ăsta e 14, nu? Dacă vă pun update-ul? Nu cred, bă da, să pun update-ul, de când, nu știu, un loc. Cum îi dau un loc? A, trebuie să cumpăr, miele. Bă, da, s-a făcut ceva update. Nu. Combine, bă, la combine mă interesa. Păi că asta 190 și las cu ea, eu. Deci faci, băi. Știi că nu ai voie să sări peste. Care fac bucata asta. Așa. Ce fac eu aici, mine nu știe. Să vedeți bug-ul băguirile. L-am descoperit eu mai de mult, dar făceam eu gaming pe vremea aia. Cred că să fac și un vlog cu niște provocări pe acest canal. Pe acest canal frumos. Și uitați. Așa, uite. Uitați minunea cerească. Te bag! Te-a lovit? Cred că nu te bag, Ia. Pela bagă. Și trebuie să nu să-l văd. Era unul aici. A, să-l vând, deja îl vând. Vindem. Vai, nene, nou, am descoperit ceva nou. Vindem malaiul ăsta. Vai. Se pare că bag un lucru pe moment. Gen. Nu prea cred că am venit bagul. Deși trebuia să aduc tractorul acasă, da, vedere. Mi-e foarte lung. Am senzația de parcă-i Farming 16. Oare este și 15? Nu prea cred eu că e și 15.
O leacă așa. Mă duc și aduc tractorul acasă. Uite, și eu le-am numai pe astea două. Dar... Wow, wow. Ce wow? Scuzați-mă dacă s-au dumbăzăit. Nu am ce face. În privința asta... Cu ea. Respir realitatea. Realitatea. Merg cu viteză mare. Ce știți voi? Reality show. Haide. Pe care să pun și... Să pun și un vlog cu niște provocări. Deci dacă urmăriți video, nu uitați să lăsați niște provocări în comentarii. Vreau să fac niște provocări foarte nebune, nu chiar nebune, ca voi, dar ca unii din voi fac buni. Și limbaj adecvat pentru un copil ca mine, foarte delicat. De ce? Nu mai merge bagul? De ce? Că asta e viața. N-ai ce faci. Mă duc, băi. Ce știi, bă, eu fac un raiu. Dacă v-ați auzit, nu uitați să lăsați niște provocări în comentarii. În comentarii că vreau să fac niște provocări. Deja nu uitați să lăsați niște provocări. A să lăs și în descriere, în caz că unii nu se uită la video. Doar în cazul ăla. Trebuie să ne ducem să turnăm. Băi. Gata. Răsplăta. Bun. Al doilea pământ, cum văd eu pe harta asta frumoasă, se află... Stai să ce e, bea? Da, deci eu numai... Eu numai... Sau să-i arată. O să pot să juc pe mea. Da, asta e a mea, da. Cred că cam atâta cu acest episod. L-am făcut doar așa de prezentarea jocului, în caz că unii nu știți, cred că îl știu toți. Și da, nu uitați, din nou vă zic, nu uitați să lăsați niște provocări în comentarii. Nu știu ce fac. Parcă mai aici frumos. Inspirând realitatea. Da, deci, în realitate ne izbim ca să parcăm. Aici, așa.
Uite acolo. N-am mai jucat de extrem de mult timp ce joc și am uitat pur și simplu cum se joacă. Dacă așa de atent sunt, cred că o să cumpăr pe următorul episod și o să cumpăr o remorcă mai mare. Așa, așa, cum suntem parcagii buni. Stai, here. România este grea. Iau. Nu, gata. Ne decuplăm. Neu. Cam atât cu acest episod. Nu uitați de un like. De fapt, înainte să încheie eu acest frumos episod, hai să ne ducem să luăm și celelalte utilaje, să le băgăm înăuntru. Că nu e frumos să le lăsăm afară. Eu. Da, nene. Ce zici, dar eu le... Da, nene. Știu că am jucat Final 16, știu. Tu să iau totul. Sunt un fermier bun. N-aveți ce să spuneți în privința asta. Sunt cel mai bun fermier. Da, nene, știu ce se face cu ea. Se plantează. Da, știu cum se plantează, se ia. Să ducem și asta. Deci, frumos. Cam atâta și cu acest episod. Nu uitați să lăsați un like și să vă abonați la acest canal și desigur să nu uitați să lăsați niște comentarii cu niște provocări. Cum a fost Rareș Gaming World și pe data viitoare, pa, pa!